Folosește codul SAPI pe C2A pentru a obține o reducere cât ai zice yes. Wow, ce fain e să stai și să nu faci nimica. Am primit un mesaj pe Facebook, oare ce-o fi? Astăzi o să analizăm logica jocului Five Nights at Freddy's. Acesta este un joc survival horror care mai este și single player. Nu e de ajuns că te caci pe tine, trebuie să te caci pe tine singur. Apărut pe 8 august, cu ele mele, 2014. Tu ești în rolul unui tip care se angajează ca agent de pază la o pizzerie numită Freddy Fazbear Pizza. Și de aici începe tot năcazul. În primul rând te angajezi, deși scrie clar în anunțul din ziar că nu-ți oferă asigurare de sănătate. Asta înseamnă că ai face orice pentru bani. Însă cred că era mai ok dacă te prostituai, așa primeai și mai mulți bani. Apoi, privește doar în ce birou te bagă. Aici putem vedea desene făcute de niște copii traumatizați, pânză de păianjen, șervețele cu labă, un ventilator. Da! Și niște uși din oțel, uși din alea din bunkărul lui Hitler. Dar nu, e ceva normal pentru o simplă pizzerie. Nu contează că în prima zi de lucru ți s-a băgat spaima în coaie. Tu tot continui să vii la lucru. Da, și după te dă și afară și mai zice că și puți, patronul pulii. Oare are mașină? Că-i tai ca jocurile să moară sfârc. Pe lângă că tu trebuie să supraveghezi roboții ăștia diabolici să nu vină și să te violeze, mai trebuie să ai grijă și să nu ți se consume bateria. Acest lucru denotă faptul că pizzeriei acesteia au fost tăiate cablurile de curent pentru că nu l-au plătit și acum ori folosește un generator ieftin de pe OLX, ori fură curent de la vecinul în limita stocului disponibil. Nu contează dacă se ia curentul și îi beznă, roboții ăștia beliți oricum o să te găsească și o să-ți bage spaima în pul. Nu contează dacă se ia curentul și deodată se face 6 dimineața, ți s-a terminat tura scrisă în contract, roboții nu mai au treabă cu tine. Cel puțin respectă formalitățile din contractul de muncă. E de apreciat. Așa ceva nu prea găsești în România, sincer. Creatorul jocului, care de asemenea îi și tipul ăla care vorbește degeaba la telefon, a mai avut tentative de jocuri cum este ăsta. Criticii au spus că personajul principal arată ca un animatron handicapat și ce s-a gândit el? Hai să mă folosesc de asta și să fac un joc horror. Și o mers! Ce, nu mă credeți?